ai muzică frumoasă în parc, poți să-i zici tamani de electorale. Da, mi-a fost interesant să-l văd alături pe Șalaru și să-i văd alături la Șalaru și Țicu. Dar pe unioniști amândoi, nu? Nu știu câte sunt de unioniști și unionismul nostru, deci este așa atât de straniu că nu mai știi ce să crezi. Dar să vorbesc despre mine, am făcut un efort și am hotărât să încerc să strâng 500 de semnături. Am strâns vreo 900, dintre care vreo 597 mi-au lăsat valabile, 250 le-au declarat nevalabile. Dar rezultatul am fost înregistrat ca candidat independent pe circumscripția numărul 50, la vest de Moldova, pe circumscripția unde a candidat Maia Sandu și a devenit deputat. Alături. Și acum are o altă candidată, tot din partea partidului, ei, da, total anonimă. Doamna Sajin, da, iată, și eu aș vrea să aud, să văd cine este doamna, deci nu știm nimic despre ea. A prima pe listă din cei 11 candidați, toți au fost înregistrat, care au încercat să strângă semnăturile, toți au strâns 500 de semnături. Dintre care două doamne care au fost cele mai harnice, doamna Pavlicenco a fost înregistrată prima pe listă și doamna Sajin. El e mai ușor, că jumate de semnături, 250 de semnături poate strâng. Constituția noastră recunoaște inadmisibilitatea discriminărilor, adică articolul 7 și articolul 16 din Constituție, unde spune că este inadmisibilă discriminarea pe criterii de sex, inclusiv pentru că femeile au fost și sunt categorie discriminată, acum se face un fel de măsură afirmativă și se dă lor șansa să se implice mai mult în politică. Recunoaște că în Parlament sunt doar 20%, nu e așa că trebuie echilibru. Nu trebuie niciun echilibru, trebuie în Parlament să ajungă cei... Nu trebuie echilibru, dar lasă rămână bărbați, majoritate. Nu, să ajungă cei mai competenți. Indiferent, femeie, bărbat sau ceva de... Dar nici cotă de gen pe listele de la partide nu trebuie să fie... Nu, nici cotă de gen, absolut, nu. Democrația modernă prevede altceva. Lăsați democrația asta modernă, iată ne duce la disperare și de grabă o să dispară orice democrație modernă, așa numită. Deci, dacă cu Constituție este prevăzut o regulă, ea trebuie să fie sfântă. Până când nu se anulează, nu poate fi altă situație. Și în codul electoral, scris că femeile pot să strângă 250 de semnături pentru a candida, iar bărbați 500, este o discriminare directă a bărbaților. Păi și... Iată, avem ce aici avem. Doamna Pavlicenco a ajuns prima, a doua doamna Sajin, pe doamna Sajin în general nimeni nu știe cum a strâns semnăturile, cine i-a strâns și așa mai departe. Despre doamna Pavlicenco circulă mai multe deci legende în țara noastră. Ambele reprezintă partidele, mai ușor, au structuri, au oameni, partidele, deci, membri, independență mai greu să descurcă. Mulți pe hârtie, dacă eu am fost până nu de mult. Partidul Maia Sandu nu mai este pe hârtie doar, e partid de guvernare, nu? Și al Vitaliei Pavlicenco e cunoscut, implicat în campanie electorale. Am face o investigație, am vedea în prezent că nimeni nu duce evidența membrilor de partid. Niciun organ, nicătând la faptul că Ministerul Justiției trebuie să facă aceasta, deoarece el în lege e scris că unul și același cetățean nu poate fi membru a două partide. Dar eu poate să acum un membru a 10 partide. Cine? Da, știu și eu persoane care sunt membru în 3 partide. Și eu sunt membru, în principiu, am fost membru mișcării DA și a respectivului partid. 2 ani jumate n-am fost în țară, deci nu am prea activat în acest partid și când am candidat la procuratură am zis că nu sunt membru de partid și nu țin relații cu partidul, dar am făcut încercări să mă apropii de actuala conducere, să-i spun doi oameni buni, iată, eu am fost și așa mai departe, total categoric, mai ales din momentul când s-a aflat în Republică că eu am șansă să câștig dosarul la CEDO și să-mi întorc averile împreună cu alți vreo 3 acționari. Am rămas șocat că toată actuala conducerea țării, deci mai ales asta din blocul acum, ministrul justiției, primul ministru, ministrul de interne, nici nu vor să audă, știi, despre situațiile la Gemeni. Dar care ministru al justiției? Femeia cei care vă te-ai întâlnit atunci de ziua independenței în sfârșit zi era? A spus că nu, doamna ministru Stamati, deci a scris că de ce nu mi-ai scris, n-ai venit în audiență, dar eu zic, dar mie mi-a spus dumneavoastră oameni, am venit la cancelare cei acolo, că mi-a spus că nu aveți audiență. Și iată, scriem cereri, am scris cereri, am dus cereri, am înregistrat-o. Iată, ieri am fost, de atunci, de când am scris, de atunci când am fost, am umblat, am fost de câteva ori la Ministerul Justiției să aflu când va fi, dacă va fi
voi fi primit în audiență și nu mă primește. Și când vineri mi-au spus, am fost vineri și mi-au spus că doamna ministru nu are audiență. Ea așteaptă să fie numit secretar general. Chiar dacă legea obligă toți funcționarii publici de țin. Nu există. Iată, domnul ministru de interne, trei cereri am depus ca să mă primească. Nici el nu face audiență. Mi-a scris două răspunsuri că dacă o să le aduc să... Dorin Chertoac, trei mandate au avut și nu au primit oamenii în audiență. E ceva oribil. Deci, practic aceasta e o împrumutată din România, că acolo nimeni nu primește în audiență cetățenii, tot așa. Și ei au, în România, au o lege cu privire la petiționare din 15 articole și aici, deci, acum ei s-au conformat legislației și practicii române și scuipă ei toți acei care vor să vină în audiență. Domnul ministru mi-a scris că el n-are timp. Sunt foarte mulți oameni în audiență. Dar pune un consilier, pune un subaltern, da, Năstase. Vreun cumătru, dacă cumătru, la poliție. Da, la doamna ministru justiției, dar pune orice om acolo, un colaborator care mă ca să noteze ce vrea omul și de ce a venit și așa mai departe. Dintre altele, deci eu vreau să preîntâmpin pe doamna ministru al justiției și pe doamna prim-ministru că la Gemeni, acum, au loc ilegalități colosale. Deci ei au luat un credit, au făcut o spălare de bani, au cumpărat cu acest credit de vreo 11-12 milioane de euro, au cumpărat o cotă socială de la o firmă de egală cu 6.000 de lei, 6 milioane de lei. Acum au pus în gajă imobilul la bancă, la Moldagro in Bank, au pus în gajă tot imobilul cu o valoare de 20 de milioane de euro. Și cine o să răspundă dacă CEDO, deci, îmi dă dreptate mie până la urmă? Că ei acum sabotează. Agentul guvernamental nici nu vrea. CEDO ne-a dat termen până la 13 septembrie, iată, a trecut 13 septembrie, ei n-au făcut nimic. Ne-au spus că nu au de gând să negocieze dosarul ăsta. Negocierea amiabile, de posibilitatea încheierii unei tranzacții amiabile și termenul a expirat. Agentul guvernamental la Curtea Supremă, Nicătân, că curtea i-a cerut poziția, până acum n-a formulat-o și eu i-am spus domnului ministru al justiției că domnul Oleg Rota, care în prezent este agent guvernamental, a fost omul și este omul lui Plohotniuc, care nu vrea să colaboreze cu cetățenii Republicii Moldova, vrea să dăuneze cât mai mult, mai ales actualului guvern. Și dar și într-o înțelegere amiabilă s-ar da despăgubiri mai mici decât într-o hotărâre CEDO? Nu, păi mă rog, ia uite, noi ne înțelegem, poți să mă înțeleg cu cine, cu guvern, eu nu știu cu cine se duc, cu agentul guvernamental nu vrea să duc tratative, ministrul justiției nu dorește, domaia Sandu nici atât. Păi cu cine? I-am scris la CEDO că guvernanții nu vor să negocia, da. Negocia. Și la CEDO eu le întremez pozițiile noastre, ce vreau eu? Eu în principiu nici nu prea vreau despăgubiri de la guvern, le-am scris, dar vreau să fie anchetate. Situația de prin 2004 la Gemeni, inclusiv și situația actuală. Și CEDO examinează doar dacă vi s-a încălcat drepturi fundamentale. Fondul cauzei se examinează în instanțe moldovenești. Nu, eu negociind cu guvern. Uh-huh. De exemplu, dacă eu mă dezic să cer de la guvern daună, eu pot să cer de la el că el să ancheteze. În schimb, înțeles, da. Păi de ce nu? Da. Băi, desigur că nimeni nu vrea să ancheteze situația la Gemeni, acolo lucrează băieții lui Plohotniuc, păzește firma lui Argus. Dar pe-amul la guvern sunt alții, nu Plohotniuc, parcă sunt anti-Plohotniuc. Dar de ce? Că iată, eu am fost unde? La bancă, la o bancă. Și au fost chemați echipa de intervenție. Și s-a numit, iată, cei de la Argus s-au pornit. Înseamnă că firma Argus a lui Plohotniuc, care a păzit Gemeni, a păzit ăsta, magazinul central acela unic, păzește și mai departe aceste instituții, activează. Dar păzesc unele instituții de stat și abia acum au făcut proiect de lege ca să schimbi chestia asta. Păi asta e problema, eu nu știu, eu după câte văd dezastru asta din Chișinău, privința transportului, cu marafonul acesta. Iată, cineva aleargă acolo niște băieței, cetățeni, dar transportul în oraș absolut e un haos. Eu am venit pe jos de la Buicani astăzi ca să ajung o jumătate de oră ca să ajung de aici până în centru. E ceva oribil. Și cine o să răspundă? Eu mă gândesc că asta s-a făcut intenționat, haosul ăsta astăzi, pentru a produce nemulțumiri. Nemulțumirea populației față de guvernare în ajunul alegerilor. Da? Și o să mai fie, cred că, asemenea evenimente care să spună că guvernarea aceasta le hamite de ea, lasă vină Plohotniuc înapoi. Și asemenea lucruri, asemenea vorbe destul de des le întâlnim, eu le întâlnesc.
Despre campania electorală, eu am început-o, am citit programul, eu vreau să mă adresez inclusiv pe intermediul tău, că la agenția de presă InfoPrim am citit programul meu și în limba română și în limba rusă, din 19 puncte, eu rog cetățenii să-l citească, să-l expedieze și celălalt de peste hotare, o să apară acest program, posibil de acum este astăzi pus pe site-ul meu, pe YouTube, pe alte posibilități din internet. Da, rețele sociale, da. Da, pe rețele sociale și o să ne mai întâlnim, o să, posibil o să apar și la unele televiziuni, deoarece... În dezbateri, da, o să vă chemi la dezbateri. În dezbateri sunt obligați, deoarece eu, cele mai importante televiziuni din Republica Moldova, pe mine nu vor să mă accepte la nicio emisiune și nu vor să facă nicio emisiune despre gemeni. Parcă le dai foc când le spui despre așa ceva. Am despre toți jurnaliștii, cu toți jurnaliștii importanti din țară am discutat și îmi spun că da, cum încerc să le telefonez, pe om nu mai răspunde nimeni. E necrezut ce se întâmplă, nu e bine, eu consider și în campania electorală, care iată, abia mă implic mai adânc, o să mai mă întorc la unele probleme și o să mai fac conferințe de presă, unele probleme care sunt foarte importante pentru populație, însă nimeni nu vrea să le rezolve, să implice și așa, e greu de înțeles ce se ocupă guvernarea. Eu vreau să mă tem că ăștia acum care guvernează, se facă guvernează, o să implice în campaniile electorale. Dar ceilalți din fosta guvernare o să organizeze fel de fel de provocări care o să ducă la cei că această guvernare poate repede să fie înlăturată. Așa se întâmplă, schimbare de putere din când în când, periodic. Păi iată, toți, eu nu înțeleg nici doamna ministru că vrea să facă reforme, iată, care a fost publicat legea cu privire la modificările legii privind referitor la procuratură. În 21 septembrie a fost publicată, de acum, tot monitorul oficial este. Însă regulamentul cu privire la viitorul concurs și cum o să treacă acest concurs, nimeni încă nu știe. Iau procuror general interimar, n-au nevoie, nu se grăbesc. Nu știu ce a făcut procuror general interimar. Ce a făcut? Le apără interes, le-a că au cerut ridicarea imunității câtorva, inclusiv judecători. Nu, problema constă în aceea, toți foștii procurori, acei din echipa lui Plohotniu, foștii polițiști, foștii lucrători din DNA, CNA, CCC, Procuratura Anticorupției, Viorel Murar și până acum se află în funcție, este ceva de necrezut. Și când eu sunt... Ion Druț abia ieri și-o dat demisia. Da, l-au făcut să dea demisia. Deci cu arestarea celor două doamne, eu consider că procurorii au făcut o provocare cu acolo președintelui sau actualei guvernări și au impus o multă populație ca să fie de partea celor femei, cum ei le-au luat, le-au arestat pe om, le-au dat drumul, le-au lăsat pe acasă și așa mai departe. Dar ce era nevoie să le aresteze? Și pe om să le dea drumul. El le-au reținut. Dar ce le-au te-ai dus, ai chemat-o? Ca să nu influențeze martorii, eu știu, ca să nu ascundă probe pe durata perchezițiilor, pe durata încheierii. Cât le-au ținut o zi sau două? Cât le-au? 72 de ore, da. Și ce martorii ei au interogat? Ei n-au dovedit să le interogheze pe dânsele cum se cade. Cu una o leșinat, da. Cu una o leșinat, așa două, deci tot era cam gata, nu mai spus nimic acolo. Deci. S-au luptat cu două femei, asta a fost, eu consider că a fost... Eu niciodată nu făceam așa ceva, dacă eram în funcție de conducere la procuratură, cine a dispus această reținere și așa mai departe. Da, eu, dacă ele se împotriveau să meargă cu mine, cu procurorul sau cu polițistul la anchetă, unde să fie interogate, da, le luam, le poate și subțuori. Dar am văzut că se împotriveau, au adunat femei, comandul acolo, se împotrivea să le ia. N-ai reținut-o, i-ai dat drum peste 3 ore, ai interogat-o, dacă a vrut să răspundă. Și i-ai dat drumul, la urmă mi-a luat-o să nu plece nicăieri. Cum a făcut cu Nistor Grozav, l-a reținut, l-a intervievat și i-a dat drumul, că a colaborat cu ancheta. La urmă, pune interdicție de a părăsi țara, deci chiar la urmă oameni arestează și la domiciliu, dar nu așa cum ei au luat-o pe urmă, au fost neboiți când au văzut că atât de mare revoltă împotriva acestei acțiuni, ei au zis că da, cineva a zis, băi, dați-le drumul, lăsați-le acasă, faceți ceva, numai nu le puneți la penitenciar ca să fie scandal încă mai mare. Iată cam cum a fost problema. Și eu cred că asta a fost o procedură organizată. La urmă, ce știau aceste femei?
poate se figurează în raportul Crop. Știau cum a luat credite neperformante despre asta, nu? Eu n-ascultă despre raportul Crop. Spune-mi, am o opinie așa, știi, să zicem, aiurite. O apărut